Cum să promovezi produsele tale de pe Redbubble gratuit? Salut prieteni, eu sunt Madalin de la MP Educativ și astăzi o să vă arăt câteva metode cum să vă promovați produsele voastre de pe Redbubble gratuit. Asta înseamnă că veți avea mai multe vânzări și veți da viață unei afaceri online. Pentru cine e nou pe acest canal și nu știe ce este Redbubble, Redbubble este o platformă de print on demand. Adică tu faci designuri, diferite designuri și le aplici pe diferite produse, cum ar fi tricouri, șepci, căni și așa mai departe. Iar apoi tu vinzi acele produse. Dar tu nu trebuie să te ocupi cu livrare, cu printare, doar trebuie să faci designul. Cu restul se va ocupa această platformă, Redbubble. Mai am câteva videoclipuri despre Redbubble pe acest canal, așa că te poți duce să te uiți și la acele videoclipuri. În acest videoclip o să vorbim doar despre cum să promovezi produsele tale gratuit. După cum știți, Redbubble este un marketplace. Deci oameni din toată lumea vin pe Redbubble să cumpere diferite produse și așa poate să găsească produsele tale cu designul tău pe ele și să cumpere. Dar promovând aceste produse și pe alte platforme, vei crește rata vânzării tale cu mai mult de 30%. Deci hai să trecem la treabă și să-ți arăt câteva metode cum poți să-ți promovezi produsele gratuit. Dar înainte de asta, nu uita să apeși butonul de like, deoarece mă ajută foarte mult. De asemenea, să distribui cu prietenii tăi și să dai subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Prima platformă este chiar Pinterest. Pinterest nu trebuie neapărat să ai un cont de business, nu trebuie să plătești pentru reclame. Tot ce trebuie să faci este să creezi pin-uri și să le pui care să aibă link către produsele tale de pe Redbubble. După cum vezi, eu am scris aici produse Redbubble și după cum vezi, foarte multă lume lasă aici pin-uri cu produse și designurile lor de pe Redbubble. Vezi aici acest design sau așa, dacă apeși pe el te va duce către Redbubble și vezi că costă $33. Este un mousepad, ok? Vezi aici acest design. Dacă apeși pe el, ok, este o rochiță, $51. Deci așa poți să-ți promovezi și tu produsele pe Pinterest. Pinterest este o platformă foarte bună de promovare, deoarece nu este doar o platformă de socializare, este mai mult un motor de căutare, așa cum este Google, numai că Google este cu linkuri, iar Pinterest este cu pin-uri, cu imagini, adică este vizual. Iar lumea când caută aici ceva și le va apărea diferite pin-uri, ei de asemenea sunt potențiali cumpărători. De exemplu, dacă cineva caută aici, scrie carcase de telefon, cum este aici iPhone 11 soft case, poate apare produsul tău, pinul tău, care duce către produsul tău de pe Redbubble și persoanele interesate, dacă apasă, vor fi redirecționați către produsele tale și vezi aici $25, o carcasă de iPhone. Deci cum să faci asta? Este foarte simplu, te poți duce aici la Create a Pin și foarte simplu aici pui o imaginea produsului tău de pe Redbubble, aici pui un titlu, la alt text. De asemenea este foarte bun pentru SEO, poți să pui un cuvânt cheie ca oamenii care vizitează Pinterest să găsească cu ușurință pinul tău, iar aici pui linkul produsului de pe Redbubble, adică te duci în contul de Redbubble la produsul pe care vrei, copiezi linkul și lipești aici. Este foarte, foarte ușor. A doua platformă pe care vreau să ți-o prezint este Facebook. După cum știi, Facebook este folosit de toată lumea, de milioane de oameni din fiecare colț al planetei. Deci Facebook este folosit aproape de toată lumea și este o platformă foarte bună pe care poți promova produse. Și aici nu mă refer neapărat ca să faci reclame Facebook, să plătești pentru reclame sau să faci un cont de business. Nu, poți să promovezi produsele tale de pe Redbubble absolut gratuit. Tot ce trebuie să faci, poți să scrii la grupuri Redbubble Free Promotion,
adică promovări gratuite Redbubble și vezi aici diferite grupuri. Redbubble Design Promotion, Redbubble, ok, Redbubble în Teespring, Redbubble Shopping Complex, Artwork, Redbubble Shop Online, vezi 5.000 de membri și poți să te alături în foarte multe grupuri de acest gen. O altă platformă pe care vreau să ți-o prezint, unde poți promova produsele tale de pe Redbubble, este Instagram. Instagram, de asemenea, este o platformă de socializare foarte populată, care îți dă voie să pui imagini și videoclipuri. După cum vezi, oamenii își promovează produsele pe Instagram. Foarte multă lume, milioane de oameni folosesc Instagram. Și tu poți pune la fel, poți pune imagini, videoclipuri cu produsele tale și poți pune hashtag-uri care au relevanță cu produsul tău. Dacă este un produs cu un design frumos, sunt sigur că vei avea vânzări și din această metodă. De asemenea, o să-ți ofer acum ca bonus un mic sfat, un mic truc. Poți să te duci aici sus și să te duci să scrii Redbubble. Aceasta este pagina principală, pagina oficială a site-ului Redbubble. După cum vezi, are 423.000 de urmăritori. Ei promovează diferite designuri care sunt în trend pe Redbubble, iar designul tău poate apărea aici pe Instagram. Dar ce vreau să spun, ce truc vreau să spun, este să te duci aici la followers și să le dai urmărire, să interacționezi cu ei, deoarece acești oameni sunt interesați de Redbubble. Ultima platformă pe care vreau să ți-o prezint, unde poți să promovezi produsele tale de pe Redbubble, este chiar Twitter. Twitter este o platformă de asemenea foarte populară în toată lumea. Și da, oamenii își promovează produsele de pe Redbubble chiar aici pe Twitter. Poți să vezi aici diferite designuri, diferite produse pe care oamenii le promovează aici pe Twitter. La fel, nu trebuie să-ți faci un cont de afaceri, de business, nu trebuie să faci reclame, nu trebuie nimic, decât un contul tău simplu de Twitter, contul normal și să pui postări cu link-uri către produsele tale de pe Redbubble. Făcând promovări cu aceste platforme, sunt 100% că vei face mai multe vânzări. Dacă ți-a plăcut, te-aș ruga să apeși un like, subscribe dacă nu ai făcut-o deja și să dai distribuire cu prietenii tăi.